dintre cele mai mari piețe din județul Piața Suceava, e celebră, nu știu dacă știți, am prieteni care nu ratează Piața de la Verești, ca să spunem așa. E foarte diversificată, deci acolo probabil știți, cel care a mers odată mai merge măcar încă o dată. Ok, ceea ce îmi propun eu, în momentul de față, piața este concesionată la un privat. N-am o problemă neapărat. Nu-i rău. Doar că în procedura aceasta de concesiune sunt și niște condiții pe care ar fi trebuit să le îndeplinească. Care nu s-au întâmplat întocmai cu ceea ce era menționat acolo. Deci, ca să poți să existe profit și există profit, trebuie să faci niște investiții. Ați văzut că unele se întâmplă așa... Sau cu alte cuvinte, când există profit, este normal să apară și investiții. Da. Se pot face, sigur, lucruri extraordinare. Nu am vrea să o transformăm acum în mall, dar a turna niște alei sănătoase, a face o împrejmuire corespunzătoare, a pune, știu eu, niște sectoare mai